Bună ziua, sunt Flavia Păunescu și astăzi vă voi spune câteva lucruri despre depresie. Ce este depresia? Viața va avea întotdeauna maximele și minimele ei. Este absolut normal. Oamenii vor avea mereu perioade de fericire și de tristețe. Acestea sunt emoții umane normale care se manifestă ca un răspuns la situațiile de zi cu zi. Unii oameni, atunci când sunt un pic mai triști, spun de multe ori că sunt deprimați. Vag, aceștia pot fi deprimați, deoarece aici este vorba de o reacție normală la derularea evenimentelor din jurul lor. Însă, depresia clinică este ceva total diferit. Este o condiție total consumatoare de efecte care ne afectează modul în care ne trăim viețile. Atunci când se instalează depresia clinică, este dificil să adormim, să mâncăm, să ne concentrăm și chiar să ne bucurăm de viață, așa cum obișnuiam să o facem înainte. Care sunt primele semne de depresie? Dacă aveți oricare din simptomele pe care vi le voi spune, iar acestea nu par să dispară, este foarte posibil să suferiți o depresie clinică. Imposibilitatea de a dormi, trezirea în mijlocul nopții sau tendința de a dormi prea mult, activitățile care au fost odată ușoare, acum vi se par dificile, incapacitatea de concentrare, stima de sine scăzută, senzația că sunteți nevaloroși, urâți sau inutili, pierderea poftei de mâncare sau mâncatul excesiv, furie sau iritabilitate în cele mai mici incidente, plânsul pentru lucruri care pentru alții par banale, pierderea libidoului, lipsa de energie, imposibilitatea de distracție sau de a avea satisfacție pentru lucrurile care înainte vă dădeau aceste sentimente, ideație suicidară. În acest caz trebuie să căutați ajutor urgent. Care sunt cauzele depresiei și factorii de risc? Unele boli au o cauză medicală specifică, ceea ce face ca tratamentul să fie unul simplu. În caz de diabet zaharat se ia insulină, în caz de apendicită se intervine chirurgical, însă în caz de depresie este mult mai complicat. Depresia nu este doar rezultatul unui dezechilibru chimic la nivelul creierului și nu se vindecă pur și simplu cu medicamente. Experții consideră că depresia este cauzată de o combinație de factori biologici, psihologici și sociali. Cu alte cuvinte, alegerile în stilul de viață, relațiile și abilitățile de adaptare contează la fel de mult, dar nu mai mult decât genetica. Cu toate acestea, anumiți factori de risc ne pot face mai vulnerabili la depresie. Factorii de risc, cauze pentru depresie, singurătatea, lipsa de ajutor social, probleme familiare sau relaționale, probleme financiare, lipsa unui loc de muncă, problemele de sănătate sau durere cronică. Haideți să vedem remediile naturiste pentru depresie. Abordarea acestei condiții trebuie să fie una strategică, deoarece problemele care determină instalarea depresiei nu pot fi eliminate pur și simplu. Atunci este important să ne ajutăm și din alte puncte de vedere. Insomniile care apar ca un rezultat al depresiei, care sunt neglijate, înrăutățesc și mai mult starea generală proastă și implicit depresia. Melatonin. Conține melatonină, o substanță în care organismul nostru o produce în mod natural și care este responsabilă pentru inducerea naturală a somnului, odată cu lăsarea întunericului. În stări de stres și depresie apar anumite modificări în ceea ce privește producția acestui hormon, iar glanda pineală nu mai produce suficientă melatonină, astfel instalându-se insomnia. O soluție pentru abordarea depresiei este suplimentarea cu melatonină, care înlătură problemele legate de somn, insomnii, care apar frecvent la pacienții cu depresie. Rhodiola rosea, substanța prezentă în rodiolin, produs naturist de la Calivita, este o plantă adaptogenă care elimină efectul nociv al stresului asupra inimii, crește nivelul serotoninei și dopaminei la persoanele expuse stresului și scade în același timp efectele componentelor parțial nocive, nivelul de cortizol și glucocorticoid, oferind astfel un nivel optim al acestor hormoni. Această plantă este eficientă în îmbunătățirea stării afective și reducerea depresiei.
Extractul din fructul noni, care se găsește în produsul de la Calivita Noni lichid, de asemenea este eficient în combaterea depresiei, deoarece ajută la reglarea somnului și tensiunii arteriale, creează o stare generală de bine, elimină oboseala și stările depresive. Serotonina și scopoletina, doi compuși activi găsiți în compoziția acestui fruct, sunt cunoscute pentru eficiența lor în tratarea depresiei, anxietății, tulburărilor obsesivo-fobice, tulburărilor de somn și durerii. Vă doresc multă sănătate și o zi bună să aveți. La revedere!